Bună ziua și bine v-am găsit din nou. În acest video vom discuta despre felul în care putem importa o balanță inițială atunci când lucrăm în Saga și să spunem avem o firmă cu un istoric existent pe care dorim să o preluăm în programul Saga și, bineînțeles, va trebui să introducem acea balanță inițială. O modalitate este de a o introduce manual, cont cu cont, solturi, rulaje și așa mai departe. Dar acolo unde, să spunem, avem un număr mare de conturi folosite, un număr mare de conturi analitice și implicit foarte multe sume de introdus la nivelul soldurilor și rulajelor, este mai simplu să o importăm. Însă, ca să o importăm, trebuie să avem informația într-un anumit format. Despre asta urmează să discutăm în acest video. Am creat un fișier Excel în care avem practic balanța inițială de la care plecăm. Eu aici am o balanță demo, este vorba de balanța unei societăți pe care dorim să o preluăm în Saga începând cu 1 mai 2025. Deci, cu alte cuvinte, această balanță este balanța la 30/4. Nu e o balanță completă cu toate coloanele cu care suntem obișnuiți, ci am lăsat aici în acest fișier doar ceea ce ne trebuie ca să o preluăm în Saga. Și haideți să vă explic un pic semnificația câmpurilor. Da? Deci avem aici un cap de tabel, da? Contul, simbolul contului, da? Denumirea contului. Aici SID și SIC sunt soldurile inițiale debitoare, respectiv creditoare de la începutul anului, deci soldurile la 1 ianuarie, da? Iar aici, în coloanele E și F, avem total sume la 30/4. Adică soldul inițial, debitor sau creditor, plus rulajul debitor sau creditor din perioada 1 ianuarie 30/4. Deci astea nu sunt rulaje, ci sunt total sume, adică includ soldurile de la început de an. Deci aici avem în TSD și TSC, avem soldurile de la început de an debitoare plus rulajele debitoare în perioada 1 2025, 30/4 2025 și respectiv același lucru pe credit aici. O altă chestiune pe care vreau să o lămurim este legată de tipul balanței pe care dorim să o importăm, sintetică sau analitică. Ei bine, putem importa și balanță sintetică, doar sintetică, și balanță analitică, dar eu ce recomand? Recomand să importăm balanță analitică, însă să nu dezvoltăm în analitice, nu acum și nu aici, da? Poate o să facem treaba asta într-un alt video, conturile de terți, cum ar fi furnizori, clienți, furnizori facturi nesosite, 408, dacă avem 418 clienți facturi de întocmit, dacă avem, da, solduri la așa ceva sau rulaje, nu le băgăm în balanța inițială de preluare la nivel analitic prin acest import, prin acest fișier. Sigur că o să vrem să le avem defalcate pentru terți, la nivel de fiecare terț în parte, cu număr de factură, dar asta este o altă procedură pe care nu o acoperim în acest video. În schimb, o altă chestiune care este foarte importantă, dacă am ales ca pentru unele conturi să le punem la nivel analitic, cum vedeți că am făcut aici 5121.1 Banca Transilvania, da? Sau cum am făcut aici la niște creditori diversi care au avut sold și rulaj, am pus 462.00037. Da? Nu mai punem și contul sintetic în balanță. Da? De exemplu, aici n-am mai pus încă o linie cu 462. La fel, la 4551.1 n-am mai pus o linie cu sintetic cu 4551. Da? Deci dacă ai mers pe ai cel puțin un analitic la un cont, nu mai pui și contul sintetic cu linie separată. De asemenea, eliminați din balanța asta totalurile de la fiecare clasă, poate că dacă o listați balanța asta dintr-un
dintr-un alt tool sau un alt program în care ați lucrat, o să vă dea totaluri pe clasa 1, totaluri clasa 2, totaluri clasa 3 și așa mai departe. Le eliminați liniile respective și la fel și totalul general de aici îl eliminați. Da? Neapărat conturile să fie cele corecte, da? Să verificați cele două șiruri de egalități pe care le avem aici, adică soldurile inițiale să fie egale cu cele creditoare și total sume debitoare să fie egal cu total sume creditoare. Având balanța aceasta, ne asigurăm că respectă acest format, da? O închidem și apoi mergem în Saga. Eu aici am creat o societate de test, nou-nouță, nu i-am pus nimic, încă n-am completat nimic pe aici, vreau să mă duc aici la preluare date contabile și să import balanța. Și o să-i spun că vreau să folosesc programul Saga începând cu luna mai 2025 și apoi v-am zis sunt două opțiuni. Dacă am doar puține conturi, pot să bag aici manual informațiile respective. Aici este aceeași structură pe care ați văzut-o în Excel, adică am cont, denumire, soldurile debit inițial an, credit inițial an sunt soldurile de la începutul anului, iar ceea ce Saga numește debit precedent, credit precedent, este de fapt total sume, adică debit inițial an plus rulaj debitor între 1 ianuarie și data preluării, da, adică până la 30 aprilie, înseamnă debit precedent, în timp ce credit precedent înseamnă creditul înseamnă soldul inițial de la începutul anului pe credit plus rulajul creditor în perioada 1 a 2025, 30 a 4 a 2025. Deci le putem băga fie manual, cum vă spuneam, fie avem aici o serie de pictograme, dacă observați, unde mă mișc eu acum cu mouse-ul și aici undeva este o pictogramă unde scrie import balanța inițială. Dăm click aici. Selectăm pur și simplu aici de la acest pătrățel cu 3 puncte, selectăm de aici balanța inițială, da? Și Saga practic deschide în această fereastră Excel-ul pe care l-am văzut mai devreme și ne invită să-i spunem semnificația coloanelor, da? Adică o să mă duc la coloana 1 și o să-i spun că coloana 1 reprezintă contul, coloana 2 o să-i spun că reprezintă denumirea, coloana 3 o să-i spun debit inițial, coloana 4 credit inițial, da? Coloana 5 debit precedent, ceea ce înseamnă, v-am zis, total sume debitoare, sold inițial debitor plus rulaj debitor la data preluării și credit precedent, care înseamnă total sume creditoare, adică sold inițial creditor plus rulaj creditor până la data preluării. Dăm click pur și simplu pe import și așteptăm. Vedeți că Saga începe și pune la fiecare din conturi, pune sumele respective în funcție de volumul de date. Poate să dureze câteva minute. La final, dacă ne uităm aici, ar trebui să avem 3 serii de egalități. Da? Soldurile inițiale debitoare să fie egale cu soldurile inițiale creditoare, normal. Da? Total sume debitoare să fie egal cu total sume creditoare și automat a calculat și soldurile finale, deci care sunt la soldurile, să spunem așa, de la data preluării, 1 mai, debitoare și creditoare pentru fiecare cont și la fel aceste sume trebuie să fie egale. Da? Deci avem 3 serii de egalități, egalitatea pe soldurile inițiale, egalitatea pe total sume și egalitatea pe soldurile finale. Sigur că aici, în acest tabel, găsim tot planul de conturi. E foarte puțin probabil că veți avea la o firmă toate aceste conturi folosite, da? Adică foarte multe, de cele mai multe ori nu sunt folosite. Și atunci, dacă vreți să vedeți doar conturile cu rulaje, vă puteți duce aici la pictograma aceasta unde scrie anulare linii nule, da? Și vedeți aici doar conturile care au avut rulaj, ca să fie mai ușor de urmărit. Mergem apoi, dăm validez și practic avem balanța inițială creată. Cam atât despre introducerea balanței inițiale. Poate vom mai face și alte videouri legate de preluarea unei societăți, pentru că aceasta nu constă numai în preluarea balanței inițiale. Ne interesează să explicităm și soldurile la terți, să preluăm și imobilizări, eventual parțial
amortizate, să preluăm și niște stocuri, să configurăm gestiunile și așa mai departe. Poate vom reveni și cu alte videouri utile. Până data viitoare, eu vă mulțumesc mult pentru atenție. Vă rog să ne dați și nou un like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja și să ne scrieți în comentarii ce alte subiecte ați dori să abordăm în videourile noastre. Până data viitoare, numai bine, la revedere!